restul, ceacănelul. Iar am o poveste. Astăzi vă zic, albă ca zăpada și cei... șepte pitici. Fost odată o regină, mamă cu reginele, reginul tată, care au avut o fetiță. Și eu crescut, dar nu mai contează. Măța a murit. Tatăl s-o ocupa să o crească. Și-o luat o maștere, adică o mamă vitregă. Aia mare sculă pe basculă, să crede de aia cea mai faină din lume. Tătă trasă, închinsă, dată cu maclavaisuri. Că avea o oglindă care te mințe. Că-i frumosă. Și într-o zi spune oglinda, frumosă ești tu, doamne, dar mai faină albă ca zăpada. Tu l-ai beji, când a auzit asta, l-o chema pe vânător s-o ducă, s-o omore, să scape de ea, că doar, no, concurența. O ia vânătorul duce, se face milă, asta micuță, no, nu era pedofil. Și îi dă drumul pădurii, ia o căpriori, scoate inima, bla bla, duce la regină, ia, am omorât-o, bravo, îl face șef, îi dă primă și îl trimite în concediu. Și mere albă ca zăpada prin pădure și la un moment dat vede o căsuță mică. Se duce, a crezut că e coliba vânătorului. Nu era. Înăuntru, șepte paturi mici, șepte scăunele, șepte bla bla, tăche mici. Mere să culcă. La un moment dat vin piticii. Irinel, Boc, Adrian Coptilul Minune și încă patru, că nu știu pătăți. Intră înăuntru, văd pe albă, durind în patul lor. Ce e aici, mă, hotel? Sus! Să-i ridică aia de acolo, să sparie, vedea așa mici, că eu crezu că vedea ceva mare, dar tăzi erau mici. Dar știi cum e cu ăștia mici? Și stă bine, le face de mâncare, o adoptă pitici acolo. Află într-o zi maștera, că iară să uită monitor și zice monitorul că albă ca zăpada mai faină ca tine. Nervos asta, cert. Lasă că o rezolv eu. Se duce, e un captain, îl duce, îl bagă în păr. Vrea să omoare, în fine, îi sare captainul cu captainul ăștia și numai scot captainul din păr, așa e, dacă nu era cheală, ce captain mai pune maștera? Și scapă prima dată, după aia nu știu ce face a doua oră, că nu scrie aici, că am cartea de aia așa mai pe scurt. Și a treia oră îi dă o măr, se muște dintr-o măr, că vine bază, s-a făcut babă maștera, știi, s-a travestit. Îi dă mușcă dintr-o măr, îi stă mărul în gât și moare albă ca zăpada. Da? O pun pitici și faie frumos într-un copârșeu, de la de sticle, frumos, că așa se făcea din Swarovski, că ăștia lucrau acolo în mine și aveau bani ca minerii, că nu-i chema Tiliescu la București. Și când mereu cu ea așa, plângând, câtă gropăciune, să-mi chedică un mutalău și cade, știi că coșciugă acolo, îi spare la asta mărul din gât, când o sări mărul din gât, cum face uechi? Să uită și pe cine vede pe făt frumos care trecea pe acolo, vine la parastase, numai la de-astea umbla pe la nunți, să mânce aperitive pe la parastase. Și-o vine și el acolo, vede frumos, îndrăgostit, tu l-ai bejică, o ia de nevastă, maștera de nervi, să bagă în azil, s-o găta povestea cu albă ca zăpada la nanii.